Salutare față și bine vă regăsesc la un nou vlog. Iarăși Minecraft, am revenit cu Minecraft-ul. Așa, și o să vă arăt ce la videoclipuri, știți. L-am pus pe YouTube, nu știu dacă l-ați văzut. Așa. Vreau să vă zic că pentru că s-a actualizat singur. Lunetaia. Da, cum vreau să vă spun, pentru că o să fac live mâine pe la 10 noaptea cu King Sebi, mă joc Free Fire, da. Cum am putut să vin la voi să dau bani, nu măcar. E așa. Vii și mi-aduci bani, nu? Trimit-o pe Mihai. Nu sunt eu datoar la tine. Mi-aduci bani. Da, fraților. Și intrăm. Aici suntem. Acesta cred că mi-am pierdut itemele. Da. Le-am pierdut. Nu știu, le-am pus itemele, fraților. Vă rog să mă ajutați. Am această casă. Nu, de unde... Bă, de unde ce să fac? Știu, 4. Da, fraților, mergem mâine să strângem diamante. Nu, fraților. Ce seed? The light and spun pauză și revin după ce am găsit. Am revenit. N-am făcut și sabie de nether. Am fost în nether. Da, și mi-am făcut. What? Fraților, ce este asta? What? Un crafting table. Poate nu trebuie. Trebuie. Și ăsta. Mă, asta este că să-mi uitați asta. Da. Pe ce să intrăm, ați văzut, ați văzut seed-ul, da? Bine, doar chestia. Bine, recunosc că am luat doar sabia din nether. Și cu câteva chestii, dar diamantele chiar le-am găsit, adică m-am chinuit, fraților. Nu știu câte mine am făcut acum când am așa. Chiar dacă am deschis rapid video-ul. Dar dura mult, nu știați, dar cred că a fost o problemă tehnică, ați văzut voi că am început rapid. What a PC. Stai cu minte, PC. Măcar o pisică să prind și eu.
Easy, drăguță, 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 fii drăguță cu mine. No, nu pot spune. Hai că mă duc la... și eu mă duc la somn, fraților. Mi-e somn. Mă duc și eu, mă culc și revin când mă mut într-o altă casă. Sau nu fac eu casă. Revin, da? Deci nu mă speriază, revin.